Bine v-am găsit, dragii mei, la o nouă lecție de pregătire pentru evaluarea națională. Astăzi aș vrea să răspund la o serie de întrebări pe care le-ați adresat în comentarii de-a lungul vremii, mai ales în ultima perioadă. Am observat că sunt unele întrebări care se repetă și asta îmi demonstrează că sunt preocupări reale pe care le aveți și cred că e nevoie să răspundem și la aceste întrebări. E vorba de 12 întrebări. Prima întrebare. Pot să păstrez formularea Dragă jurnalule sau se consideră semn? Atunci când scrieți un jurnal, nu e nevoie să aveți o formulare de tipul acesta. Jurnalul nu este o adresare directă către o persoană imaginară sau o persoană creată. Jurnalul nu este o persoană. Puteți să renunțați la formularea Dragă jurnalule și pur și simplu să vă scrieți ideile. Să redați emoțiile, să construiți pagina aceea de jurnal în care să utilizați persoana întâi. E nevoie însă de scrierea datei. Jurnalul trebuie să fie precedat, textul jurnalului trebuie să fie precedat de notarea datei. Și vi se dă de obicei în cerință data. Dar nu e nevoie să scrieți Dragă jurnalule. Cu toate acestea, dacă folosiți exprimarea aceasta, nu se consideră semn. Se consideră semn desenele. Acele elemente care nu au ce să caute în lucrare, de exemplu, dacă subliniați cu o altă culoare, dacă scrieți cu o altă culoare, dacă faceți anumite desene sau anumite elemente care pot identifica lucrarea voastră, asta înseamnă semn. Dacă scrieți, dragă jurnalule, nu se consideră semn. Însă nu e nevoie de această formulare. Jurnalul trebuie să înceapă, așa cum spuneam, cu notarea datei. Da? De exemplu, 10 iunie 2021. Da? Înotăm în partea stângă data și lăsăm un rând și de desubt începem cu aliniat, da? Jurnalul. Ieri, puncte, puncte. Jurnalul redă întâmplări, evenimente, situații recente. Atenție, da? Nu prezentăm evenimente foarte îndepărtate în timp. Deci nu se consideră semn, dar nu vă recomand totuși să utilizați această structură pentru că nu este necesară. Notarea datei și începeți cu pagina de jurnal. A doua întrebare. E nevoie de titlul la subiectul al doilea? Nu. Nu e nevoie de titlul la subiectul al doilea, mai ales dacă aveți rezumat sau caracterizarea de personaj sau jurnal sau dacă aveți un e-mail sau o scrisoare. Nu aveți nevoie de titlu. E-mailul, sigur, are o formulă de adresare. Dacă vă adresați unui coleg, da? Îl salutați. Dacă, la fel, pentru scrisoare aveți o formulă de adresare, dragă Andreea, și continuați scrisoarea. Aveți formulă de adresare, utilizați elementele specifice acelui tip de text la e-mail. Ați văzut că aveți cele două căsuțe, cele trei căsuțe. Cui vă adresați, cine scrie e-mailul, care e titlul, subiectul acelui e-mail. Dar nu aveți nevoie de titlu. Cu atât mai puțin e nevoie de titlu dacă aveți, adică nu e nevoie de titlu, dacă e vorba de un text, de o compunere despre textul literar, dacă e vorba de rezumat sau caracterizare. În niciun caz nu scriem titlu. Scriem subiectul al doilea, da? Subiectul 2, așa cum este notat și în subiectul de examen și începem cu aliniat rezumatul sau caracterizarea personajului. Însă, dacă e vorba de o compunere imaginativă, o compunere creativă, în care să povestiți o întâmplare, reală sau imaginară, sau o compunere în care să descrieți un peisaj sau să realizați portretul unui personaj, atunci puteți să aveți un titlu. Numai în situațiile acestea, în care voi povestiți o întâmplare sau descrieți un peisaj, o persoană, puteți să aveți un titlu. Altfel, nu e nevoie de niciun fel de titlu. La rezumat, în niciun caz, nu aveți nevoie de titlu. Atenție, la rezumat, apropo de subiectul al doilea, trebuie să respectați regulile rezumatului, să prezentați doar evenimentele esențiale, să folosiți timpurile adecvate, timpul prezent sau perfectul compus, dacă folosiți timpul trecut. Eu vă recomand totuși să folosiți prezentul de la un capăt până la celălalt al rezumatului, să aveți un ton neutru, adică să nu vă exprimați punctul de vedere sau să nu interpretați voi textul, ci pur și simplu să prezentați evenimentele în ordinea cronologică. Să transformați dialogul, vorbirea directă în vorbire indirectă, adică să povestiți
dialogul, dar evident eliminând detaliile. Și cu siguranță la rezumat trebuie să respectați limita aceea de spațiu. Apropo de limita de spațiu, a treia întrebare este: cu câte cuvinte pot să depășesc limita de spațiu? Nu depășiți limitele de spațiu cu niciun cuvânt. Sunt câteva exerciții unde aveți limită de spațiu. La exercițiul 7, de la subiectul 1A, aveți o limită minimă de cuvinte. Asta înseamnă că puteți să scrieți oricât de mult, dar să respectați limita aceea minimă de cuvinte. E vorba de 30 de cuvinte. Puteți să scrieți însă oricât de mult. Sigur, nu o să scrieți acum câteva pagini la exercițiul acela, dar puteți să umpleți rândurile de la exercițiul 7. Și să dezvoltați, evident, subiectul. La exercițiile 8 și 9 aveți limită minimă și limită maximă. La 8 aveți limită maximă 90 de cuvinte, iar la 9 aveți limită maximă 100 de cuvinte. Nu depășiți limita aceasta maximă. Dacă nu aveți timp să numărați cuvintele la examen, dacă sunteți presați de timp, măcar să știți orientativ câte cuvinte aveți. Numărați câte cuvinte sunt într-un rând, în fiecare rând, numărați rândurile, faceți o înmulțire. Dacă scrieți 10 cuvinte pe rând, de obicei cam așa scriem, dacă nu scriem foarte mare, avem în jur de 10 cuvinte pe rând. Dacă aveți 10 cuvinte pe rând, înseamnă că putem să scriem cel mult 10 rânduri. Dacă scriem mai puține cuvinte pe rând, putem să scriem mai multe rânduri. Orientați-vă astfel încât să nu depășiți limita de cuvinte. Dacă o să depășiți cu un cuvânt, poate nu e nicio problemă, dar nu riscați să pierdeți punctele pentru limita de cuvinte. La 8 și la 9, câte un punct se acordă pentru limita de cuvinte. Adică din cele 6 puncte, un punct la 8 și un punct la 9 se acordă pentru respectarea limitelor minime și maxime, pentru ambele limite. La compunere, de obicei, cu excepție face rezumatul, dar de obicei, când și la rezumat, aveți o limită minimă de cuvinte, dar puteți să dezvoltați oricât de mult subiectul. La fel, evident, nu o să scrieți 4-5 pagini. Nu vă recomand să dezvoltați subiectul prea mult, pentru că pierdeți din elementele esențiale. La rezumat aveți nevoie și de, în barem scrie foarte clar că se acordă puncte pentru rezumat pentru cel puțin 90 de cuvinte. Dar nu depășiți foarte mult limita aceea orientativă de 150 de cuvinte la rezumat, pentru că asta înseamnă că ați scris prea multe detalii, că nu ați respectat regula aceea care ne cere să nu să nu integrăm detalii, evenimente nesemnificative, situații, elemente neimportante în rezumat. Atunci, răspunsul este: nu puteți să depășiți limita de cuvinte. Nu depășiți cu niciun cuvânt, pentru că fiecare punct este important la examen și nu vă recomand să riscați nicăieri. A patra întrebare. Dacă circumstanțialul de cauză sau de scop se dau la examen? Da. Circumstanțialul de cauză, de scop, sunt în programa de examen. Propozițiile subordonate, circumstanțiale de scop și de cauză, nu sunt la examen, dar circumstanțialul da. Aveți la funcții sintactice, aveți evident subiectul, predicatul, atributul și realizările atributul realizat prin substantiv, prin adjectiv, prin pronume, prin adverb. De asemenea, complementul direct, indirect, prepozițional, circumstanțialul de loc, de timp, de mod, de cauză și de scop. Aveți de pregătit și aceste circumstanțiale de cauză și de scop. A cincea întrebare. Ce se întâmplă dacă nu pun autorul? La exercițiul 9, dacă asociați cu un text pe care să spunem că îl cunoașteți destul de bine, dacă nu foarte bine, vă amintiți foarte bine detalii din text, vă amintiți atmosfera textului, știți lucruri despre personaje, puteți să formulați o asemănare și o deosebire convingătoare. Cu toate acestea, nu vă amintiți decât titlul. Nu știți cine este autorul acelei cărți. Puteți să scrieți doar titlul. E important să scrieți măcar titlul. Dacă nu știți nici titlul, nici autorul, eu aș alege altă carte. Înseamnă că nu, probabil nu cunoașteți suficiente lucruri despre acea carte. Înseamnă că lucrurile sunt foarte vagi.
Dacă sunteți nesiguri cum se scrie autorul și aveți foarte multe dificultăți în a stabili exact care e autorul acelei cărți, mai bine nu scrieți decât să greșiți. Mai bine scrieți doar titlul, între ghilimele, al textului. Ideal ar fi ca în această perioadă să vă fixați o serie de texte pe care vreți să le folosiți și să știți foarte bine și autorul și titlul acestor texte. Pregătiți aceste texte pentru examen. Dacă nu știți, nu, cred că nu ar trebui să fie nicio problemă, dar evident riscați și aici, pentru că nu corectează subiectele voastre, nu corectează lucrarea voastră o mașină, ci un om. Și omul acela, evident, poate fi subiectiv, poate fi mai exigent sau mai puțin exigent. Voi trebuie să pregătiți lucrarea pentru cel mai exigent profesor. Și atunci pregătiți și autorul și titlul. Dar dacă nu se poate și chiar nu vă amintiți autorul, puneți măcar titlul textului. Corect. Titlul corect al textului, între ghilimele. Așa s-a întrebarea. Ce credeți că va pica la examen? La examen poate să pice orice. Nu vă gândiți că dacă la simulare a fost rezumat, nu mai poate fi rezumat. E foarte posibil, e probabil, aș spune, să fie rezumat. La fel, e foarte posibil să fie caracterizarea de personaj. N-a mai fost de mulți ani. Faptul că n-a mai fost sau dacă a fost de curând nu înseamnă că acest subiect poate să pice sau nu să pice. Poate să fie orice. Puteți să aveți foarte bine și o compunere creativă, puteți să aveți o pagină de jurnal, puteți să aveți un e-mail, o scrisoare, puteți să aveți o caracterizare sau un rezumat. Le pregătiți pe toate. Sunt puține compuneri, totuși. Față de ce aveau colegii voștri din anii anteriori, de data aceasta sunt puține compuneri posibile la subiectul al doilea. Pregătiți bine și rezumatul, pregătiți bine și caracterizarea de personaj. La caracterizare nu e deloc greu, doar că trebuie să folosiți textul cu atenție și să prezentați toate trăsăturile personajului însoțite de mijloace de caracterizare și de argumentare a acestor trăsături. La rezumat, la fel. Citiți textul pe secvențe, notați ideile principale în ordine logică, cronologică, într-un ton neutru, spuneam și mai devreme, utilizați prezentul, doar evenimentele importante, eliminând detaliile. Da? Deci poate să fie orice la examen. Pregătiți toate tipurile de compuneri. De asemenea, puteți să aveți și argumentare, argumentarea unei idei pe baza sau argumentarea, da, argumentarea unei idei pe baza unui text. Așa cum ați avut la unul dintre ultimele teste de antrenament. Argumentarea unui punct de vedere. Apropo de argumentare, următoarea întrebare, a șaptea, pot să folosesc sau e nevoie să folosesc conector la exercițiul 8? Conectorii de argumentare, adică în primul rând, în al doilea rând, pe de-o parte, pe de altă parte, în concluzie, nu e nevoie să folosiți acești conectori. Puteți să-i folosiți. Pe unii dintre voi îi ajută să se organizeze, să-și organizeze ideile, să-și structureze argumentarea. Nu sunt obligatorii, nu sunt necesari. La fel, concluzia nu este necesară. La exercițiul 8 trebuie să răspundeți la întrebare, pentru că aveți o întrebare, și să argumentați. Puteți să folosiți acești conectori dacă vă sunt la îndemână, dar nu sunt obligatorii, nu sunt necesari. Nu se punctează utilizarea acestor conectori. Se punctează argumentarea convingătoare care valorifică textul. Atenție! Nu scrieți ce credeți voi, care e opinia voastră despre acea temă, ci folosiți textul pentru a argumenta răspunsul la acea întrebare. Unul din cele două texte, uneori vi se indică despre ce text este vorba. Deci nu trebuie să folosiți conector, dar îi puteți folosi dacă vă ajută să vă organizați ideile la exercițiul 8. A 8-a întrebare. Pot spune că asemănarea la exercițiul 9 e că ambele texte sunt dramatice sau că ambele texte sunt lirice? În niciun caz. Asemănarea și deosebirea trebuie să se refere la conținut, la elemente de conținut ale textului, adică la personaj, la ceea ce simt personajele, la relațiile dintre personaje, în cazul în care e vorba de text liric sau text narrativ, la elemente care țin de spațiu, de timpul desfășurării acțiunii, de durată, conflicte interioare sau exterioare între personaje, felul în care se derulează evenimentele, acțiunea, știu, ideea ale textului, implicarea naratorului, elemente de conținut, în niciun caz elemente care țin de formă. Faptul că două texte sunt lirice
Nu putem să scriem asta la asemănare. Faptul că două texte sunt dramatice, la fel, nu scriem asta la asemănare. Faptul că două texte au, știu eu, același autor, la fel, nu ține. Nu e o asemănare de conținut. Nu vă referiți la aceste aspecte de formă, pentru că nu o să primiți punctele la asemănare și la deosebire. Trebuie să fie asemănări, idei care țin de conținutul textului. Tot apropo de următoarea întrebare, apropo de exercițiul 9. La exercițiul 9, pot asocia un text liric cu unul epic sau dramatic? Răspunsul meu este nu v-aș recomanda. Textele lirice au un anumit specific, au trăsături specifice date de limbajul artistic, de subiectivitatea crescută. În textele lirice sunt exprimate emoții, trăiri, stări, sentimente, în mod direct, uneori prin intermediul unui peisaj din natură. Prin limbajul artistic, prin figuri de stil, imagini artistice. Nu v-aș recomanda, din cauza aceasta, să asociați un text liric cu un text narrativ. Textele sunt foarte diferite. În textul liric nu avem de-a face cu un narator, nu apar evenimente, nu există acțiune. Și de aceea ați putea, de exemplu, dar e foarte dificil să faceți lucrul acesta, să asociați un text liric cu o descriere în proză. Pentru că și descrierea și textul liric sunt texte subiective. Descrierea în proză, descrierea artistică, este subiectivă. Dar e foarte dificil să rezolvați exercițiul în felul acesta, pentru că asta ar însemna că ar trebui să cunoașteți pe din afara descrieri, în proză, ceea ce e foarte puțin probabil. E extrem de greu să asociați un text liric cu o descriere în proză. Mai degrabă, asociați texte lirice cu texte lirice. Și textele narrative sau dramatice le puteți asocia cu alte texte narrative sau dramatice, pentru că acolo avem de-a face cu personaje, conflicte, conflicte interioare, exterioare, există o anumită cronologie, există evenimente și atunci spațiu, timp, puteți să asociați textele narrative și dramatice cu alte texte narrative sau dramatice. Dar liricul cu liric, poeziile cu poezie, atenție, există poezii care sunt texte epice și aici mă refer mai ales la fabule. Fabulele sunt scrise în versuri, dar sunt texte narrative, sunt texte epice care prezintă întâmplări la care participă personajele. Și ați avut la unul din testele de antrenament o fabulă. Nu toate poeziile sunt lirice. Trebuie să citiți textul cu atenție. Următoarea întrebare, a 10-a. În afară de o completivă indirectă, directă, prepozițională și atributivă, mai sunt alte subordonate pentru examen? Răspunsul este nu. Pentru examenul de anul acesta, știu că unii dintre voi ați învățat la școală și alte subordonate. Pentru examen le aveți doar pe acestea patru. Le pregătiți doar pe acestea patru. Nu pot fi propoziții subordonate de alt tip. Doar completiva directă, indirectă, prepozițională și atributiva. Învățați cum le recunoașteți, pregătiți elementele regente, elementele de relație, contragerea și expansiunea acestora. Următoarea întrebare, 11. Putem din completivă directă să facem, din complement direct să facem atributivă la expansiune? Răspunsul este nu. Complementul direct poate fi expansionat doar în, putem face expansiunea doar în completivă directă. Atributul devine atributivă, complementul prepozițional devine completivă prepozițională, complementul indirect, completivă indirectă. Nu e întâmplătoare transformarea aceasta prin expansiune. Există o corespondență între părțile de propoziție pe care le-am menționat și acele propoziții, da? Complementul direct, completiva directă, complementul indirect, completiva indirectă. Bun, a 11-a întrebare, a 12-a, ultima. Putem să scriem cu prescurtări? Răspunsul este nu. Nu scrieți cu prescurtări nicăieri, la niciun exercițiu, nici la gramatică, nici la funcții sintactice, nici la propoziții subordonate. Scrieți cuvintele întregi. Vreți să fiți siguri că primiți punctele pentru toate exercițiile. Asta înseamnă că o să scrieți cuvintele întregi. Nu scrieți că de la complement, ci complement. Complement direct. Și încă o dată vă atrag atenția să scrieți părțile de vorbire întregi. Adjectiv propriu-zis, adjectiv provenit din verb la participiu, substantiv comun propriu, verb predicativ, verb copulativ, numeral cardinal, adjectiv pronominal posesiv, pronume posesiv, pronume reflexiv, părțile de vorbire întregi, la fel și funcțiile sintactice, circumstanțial de loc, de timp, de mod, de cauză, de scop, complement direct, indirect,
scrieți părțile de vorbire întregi, pentru că altfel riscați să pierdeți puncte și nu vreți să riscați absolut nimic la acest examen. Gândiți-vă întotdeauna că vă corectează cel mai exigent dintre profesori și pe acela trebuie să-l mulțumiți, pentru că există riscul să aveți un profesor exigent și vreți să primiți puncte și să-l convingeți că știți foarte bine, că v-ați pregătit foarte bine, să-l convingeți chiar și pe acel profesor. Acestea sunt întrebările pe care le-am selectat pentru astăzi. Sper că vă ajută aceste răspunsuri. Vă aștept și în zilele următoare cu recapitularea celorlalte părți de vorbire, poate chiar astăzi, care au mai rămas de la morfologie. Am discutat substantivul, verbul și pronumele și mai avem o mulțime de părți de vorbire și voi realiza o lecție și pentru caracterizarea personajului, pentru că am primit multe solicitări în acest sens. Dacă aveți alte întrebări sau alte propuneri pentru mine în această perioadă, le aștept cu mare drag și vă ajut cu tot ce pot. Mult succes în pregătirea voastră și ne vedem data viitoare!